Salut! Asta este primul meu videoclip și cu primul meu videoclip o să vreau să fac colecția mea de slime-uri. M-am gândit că o să fie super fain, așa că haideți să începem. Că tot mă jucam eu cu acesta, m-am gândit să vi-l arăt pe acesta primul. Se întinde super bine. Este cumpărat. Colecția mea de slime-uri cumpărate, oare am mai zis dată? Ok. Așa. Se arată super bine. Nu scuzați pentru asta. Să iau camera sau să văd. Mai bine iau camera să vă arăt cum arată. Ok, la lumină. Super fain. Da. Să pun camera. Nu o să mai îmi vedeți fața de acum, cred. Dar cred. Deci, da. Așa, a venit și cu o jucărie. Un delfinaș. Arată super bine. Și haideți la următorul. Îi băgăm și pe micuț. Așa. Următorul este acesta. Este un clay, dar acesta nu este clay pentru că am avut un clay galben, dar l-am amestecat cu unul cumpărat și așa acestea sunt cumpărate, le-am amestecat cu acesta. Deci da. Da. Este acesta care vreau să fac slime-uri și să le bag în ele. Apoi acesta și acesta este super fain, dar este cam tare. Următorul este un roz, care și acesta este tare. Deci, haideți să trecem la următorul. Următorul este acesta. Da, cam așa arată. Este ca și cel de aici. Nu mai și balonul. Scuzați. Îmi place foarte mult să mă joc cu el, este super fain. Oh my god. Da, deci vreau să vă mai fac o dată balonul și după aia trecem la următorul. Ok, tot așa nu cred că să merge. Nu, deci. De câte minute filmez? De 4. Haideți la următorul. Următorul și ultimul este tot așa, dar că este butter slime și sunt mult mai mari. Este super.
Este chiar butter, uitați. Da. Da, următorul. Am uitat că filmez pentru că îmi place super mult. Mă relaxează. Următorul este acesta. Și acesta este super fain. Îmi place super mult. Ok, următorul. Este acesta. Scuzați-mă că vorbesc așa de lent. Este super, dar este super. Superb! Și acesta este butter, mai butter decât celălalt.